curăța energiile din conflict, da, emoții negative, gânduri negative. Două metode practice să ridici vibrația casei, cu tămâie sau salvie. Amândouă sunt la fel de eficiente, dizolvă acele energii generate în conflict sau de gânduri negative. Și o altă metodă este aceea prin care să îți creezi un altar unde să ai practici zilnice, da, de meditație. Altarul să conțină o icoană preferată, o lumânare sau mai multe și, bineînțeles, acea tămâie sau salvie de care tu ai nevoie, da, să cureți întregul spațiu al casei. Cu tămâia sau cu salvia faci o plimbare prin toată casa, în fiecare cameră, da, așa încât să se dizolve acele energii de vibrație joasă.